Ciao toată România! La 32 de ani, Antena sărbătorește România. Povești, emoții, spectacol. 3 zile speciale. Punem covorul roșu. 29 noiembrie, ziua Antena 1. Aplaudăm la scenă deschisă creatorii de spectacol. Cine sunt eu? Eu sunt Antena 1. 30 noiembrie, creatorii de emoție. Neața este familie. E o pasiune fără margini. Sărbătorim românii care ni s-au lipit de suflet. Nu realizezi cât ești de talentat. 1 decembrie, sărbătorim românii creatori de viitor. Am vrut să transform un rău în ceva bine. That's one of the things I love the most about Romania. We are greater than the sum of our individual parts. La 32 de ani, suntem alături de toți cei care ne inspiră Eu de asta mi-am dorit să fac televiziune. și facem spectacol pentru milioane de români. Toată România la Antena.